și să discutăm împreună. Cred că va fi o discuție ca între prieteni despre cum putem întări cooperarea româno-poloneză. Tema este incitantă, titlul este incitant, Cooperarea româno-polonă, valoare adăugată, value added for Central and Eastern Europe. Pentru a dezbate o astfel de temă, am conceput două paneluri, după cum ați văzut și în agenda, extrem de interesante. În deschidere, ne-am dorit și mulțumim foarte mult excelenței sale, domnului ambasador Marius Cigel, este alături de noi. Ne-am dorit să avem alături de noi și reprezentanții ai Ministerului Afacerilor Externe și mulțumesc doamnei Daniela Vădușa-Văzăvan, director și ministru plenipotențiar în Departamentul Uniunii Europeană, că a acceptat să fie alături de noi. Și nu în ultimul rând îi mulțumesc domnului profesor universitar Alina Vârgăoanu, care este și președintele Consiliului de Administrație, că face parte din acest prim panel introductiv. După cum ați constatat, dezbaterea de astăzi este organizată împreună cu prietenii polonezi. Avem alături de noi Jagiellonski Club, o structură extrem de interesantă despre care chiar l-aș ruga la momentul potrivit pe Marcin să le spună câteva cuvinte. Și mai avem și o altă structură, Visegrad Plus Organization. Deci avem două structuri poloneze care sunt alături de noi astăzi. Acum 2 ani de zile, în 2013, am organizat o întâlnire oarecum asemănătoare cu un alt institut prestigios din Polonia, PISC, Institutul pentru Relații Internaționale. După întâlnirea respectivă am gândit împreună realizarea unui paper. Interesant este, îl puteți găsi descărcat pe site-ul Institutului. Erau câteva direcții trasate acolo vis-a-vis de cooperarea româno-poloneză. Este un paper de la care putem pleca și ne putem pune întrebări legate de domeniile în care putem intensifica cooperarea, dacă am reușit sau nu până în acest moment să ne atingem obiectivele. Fără să intru foarte mult în detalii, după 1989, cadrul legal al relațiilor dintre România și Polonia este foarte bine și foarte clar stabilit. De la tratatul de parteneriat și cooperare din 1993 până la parteneriatul strategic din 2009 și vizita președintelui Iohannis din martie 2015, care a întărit acest parteneriat strategic, deci un cadru legal există, ne putem pune în întrebarea cât de bine am reușit să-l valorificăm. Și dacă nu putem face mult mai mult în acest domeniu. Pentru că realitatea este una extrem de dinamică, iar încrederea între statele membre europene cred că este esențială în acest moment. Building trust este foarte, foarte important să credem unii în alții. Constatăm la nivel european că apar linii de diviziune între diferite state membre pe diferite subiecte și aceste linii de diviziune nu sunt menite să permită Uniunii Europene să se exprime, dacă vreți, la întregul potențial. Prin urmare, a întări cooperarea între state care simt că au o istorie comună, au o geografie comună, au un trecut comun și au un viitor comun, este foarte important în acest moment. Pentru că se poate crea până la urmă masa critică necesară pentru schimbarea anumitor decizii, pentru impunerea unui anumit drum. Deci consider foarte importantă această dezbatere și ne propunem, și o spun aici cât se poate de deschis, să întărim relația și să continuăm această foarte bună colaborare pe care o avem cu prietenii noștri din Polonia. And I'd like to address special thanks to His Excellency Marius Cigel. As I know you are at the end of your mandate, and I have to say I'm sorry you are at the end of your mandate. It was a fantastic cooperation among our institutions during this period of time, but I'm sure it will continue. I'm sure it will continue because we have
We have many common features, and we have a common future further on. So we have to continue to improve the Romanian-Polish cooperation. So, having said that, I would like to invite His Excellency Marek Cigel to take the floor. Your Excellency, you have it. Mulțumesc foarte mult pentru această ocazie, pentru invitație. Mă bucur foarte mult că avem partenerii aici în România, ca Institutul European al României și acestul eveniment este un exemplu bun al cooperării dintre țările noastre și cu sprijinul Club Jagiellonski avem ocazia bună pentru dezbatere despre cooperarea romano-polonă, valoare pentru Europa Centrală și de Est. Dacă permiteți, schimbăm limba pentru prietenii noștri din Polonia și colegii din Corpul Diplomatic. So once again, thank you for the invitation and for the initiative to organize this event. This is not the first event dedicated to this topic, but it only confirms the relevance of the issue, and I'm very happy to see so many good friends in the room, and thank you first of all Professor Gabriela Dragan and Professor Alina Marganoiu for leading this event, but also my colleague from the Ministry of Foreign Affairs, Daniela Bazawa. Let me say in few words why I think that intensified cooperation between Poland and Romania is important for the entire region of Central and Eastern Europe, especially in light of the recent development that took place in Eastern Europe, triggered by the Russian illegal annexation of Crimea and the conflict in Eastern Ukraine, supported, inspired by Moscow, which is now effectively destabilizing the security situation in entire region. In my opinion, already existing strategic partnership between Poland and Romania very well passed the test during those crucial months that followed the events in Crimea. And I have in mind here not only very common approach, common reaction, similar reaction to those events, but also much more intensive dialogue and consultations that took place between Warsaw and Bucharest. Some of those contacts, I have to say, were not publicized or were not open for the public opinion, but they helped us really to coordinate our approaches and our efforts. So sometimes, especially in the press, we can read remarks that this strategic partnership is not bringing tangible results or spectacular results. I think it's not about being spectacular, it's about being effective. Especially now, we don't necessarily need to concentrate on big
show-offs, rather on something that is practical and is beneficial for the security of NATO, for the security of European Union, and for effectiveness of our actions. So if we go back a little bit to last year events, we can see, especially in the light of the NATO Newport Summit, that Poland and Romania became, and I keep repeating this in my public appearances, became pillars in the region, pillars of security, stability, but also economic performance and growth. This is very important because, as it was already mentioned here, those events in Ukraine were treated also and perceived as a kind of test or exam for many structures, initiatives, but also individual countries. And we can say with certain, I think, level of confidence that we are much wiser now with regard to the real capabilities and potential of certain structures. We can now also try to make those institutions, the most relevant institutions, like NATO, like EU, better prepared. And this is an entire process of transformation of NATO initiated by the decisions of the Newport Summit. But also, I think we have to be more realistic. Some of those instruments that were created in the past, I think they were exposed, and the limits of their efficiency were tested. So now, also when we take into account the follow-up of the summit in Wales, we see that many elements of the decisions of the summit are Poland and Romania play a very important role in the implementation of those decisions. Let me start with Readiness Action Plan and the implementation of the measures that are aimed at strengthening the security of eastern flank of NATO. Here I think it's not coincidence that those important elements that will be located in this region have strong components in Poland and Romania. So I have in mind, in case of Poland, the role of the multinational Corps Northeast in Szczecin, which will play a decisive role in the responsibility for defense of eastern flank. And also corresponding arrangement on the lower level, namely divisional headquarters that will be located, regional headquarters that will be located in Bucharest. Also in the development of so-called NATO force integration units, 6 such units will be created. Also Poland and Romania will host those small command and control units. We also see that in the implementation of the, let's say, transformation of NATO, or rather return of NATO to its core functions, our countries
play a very important role promoting this notion of bringing back to the center of NATO role the defense of the territories of member states. This was very explicitly declared by our presidents during the visit of President Iohannis in Warsaw in March this year, in the joint declaration adopted. But it is also kind of practical element of the coordination of efforts of countries of our region. As you may remember, before Newport Summit in Warsaw, President Komorowski organized the meeting of 9 presidents of the countries of the region in July last year. This initiative will be taken over by President Iohannis, who decided declared his readiness to host similar meeting in autumn this year in Bucharest. So it is a kind of mutually reinforcing cooperation that is in the interest of all countries of the eastern flank, and the aim is to have better coordination but also stronger voice in the internal debate within NATO. This say mini summit in Bucharest, regional summit, will prepare the way for the Warsaw summit of NATO next year, which we hope will effectively mark the milestone, say, in the development, in the transformation of NATO, according to our expectations. It will, in our vision, it will finish the implementation of the Readiness Action Plan that I mentioned before, but also it will pave the way for the preparation of a new strategic approach from the perspective of NATO, reflecting already the changes in the security environment in our region. Kind of parallel initiative that I think is worth to mention, initiated also by our 2 countries, is the format of consultations on the level of directors responsible for security policy. This is something that is maybe beyond the radar of the media, but it proved to be a very effective instrument of consultations among 9 Eastern members of NATO, with the participation of United States. So 2 meetings in this format took place, first in Bucharest in autumn last year, and second in Warsaw in April this year. So we find this kind of working level very efficient. And I think from the perspective of transatlantic relations, it is very important that our countries support unconditionally the strong transatlantic link and strong US presence in the region. So this is additional, I would say, contribution to the already agreed participation of our countries in the US missile defense program. But when we take into account, take into account the implementation of the American-European Reassurance Initiative, we see also that both Poland and Romania play a pivotal role in the implementation
implementation of this initiative, together with the repositioning of the rotational repositioning of forces in the region, together with the development of the infrastructure, military infrastructure in the region. So I think this is, as I said, keeping in mind our essential contribution to the development of the now NATO missile defense system. I think this shows you that both Poland and Romania are ready to take important share of the responsibility for the security of this part of Europe, but also for the security of entire alliance. Since this is an expert seminar, so I don't want to consume too much time that is dedicated for the discussion among experts, I think that this situation created by the events of last year is not a kind of temporary disturbance that will go over quickly and will be able to return to the business as usual. The impact of those events will be much more longer and lasting. So we should be prepared to continue our strong role in the region. It requires both more proactive actions in the bilateral, regional, but also multilateral fields, as well as strengthening of our domestic potential. And here I have in mind investments in the defense, and I hope that we'll be leading by example, let's say. So Poland is already implementing this 2% level of defense spendings. In the case of Romania, we have strong political commitment and consensus across the political spectrum. So I hope that in 2017, according to the plans, also Romania will reach this level, because this is something that goes hand in hand with our membership in NATO. So it's we will be much more credible asking for the protection of NATO presence in this region, permanent or rotational, if we do our homework in this respect. So I will finish here, because I don't want to repeat some elements of my statements with regards to the general picture of Polish-Romanian strategic partnership. I'm sure that my colleague Daniela will present you with those informations. But it's important that we continue also this reflection in the community of experts among think tanks, research institutions, because this is a very important input for the contribution, food for thought for the decision makers, for bureaucrats like me, and you can go a little bit beyond this political correctness or diplomatic language, which is extremely important. Thank you for your attention. Thank you very much, Your Excellency. So, because you have said at the end we have maybe in an expert seminar to go beyond the political correctness, I would like to invite Professor Marcin Kierzyński, President of Jagiellonian Club, to take the floor. Thank you
you very much. In the initial statement, I will just make some few remarks because I believe that the major remarks may be done in the first session. And so, first of all, let me thank to Director Dragan for all support we got during organizing this event, this conference. And second of all, thank you very much a lot to Your Excellency for hosting us out here in Bucharest. The event will be impossible to organize without the really strong support from the European Institute of Romania and Polish Embassy to Romania. So one more time, thank you very much for all the support we received in the last weeks. I'm really, I feel honored to watch at the conference room and to see so many distinguished guests. So thank you very much also as well for participation in this seminar. I believe that as President Iohannis and President Komorowski said in March, we have to look for the new content for the strategic Polish-Romanian cooperation, which should also fuel the new content for the whole Central European cooperation. We observed that the very fruitful and successful cooperation within the Visegrad group in the last 25 years, but the formula is now to some extent exploited. So that is why we have to look for the new ideas, for the new thoughts, for the new projects and new initiatives that should fuel both Visegrad group, but also Visegrad Plus forum of the cooperation between Visegrad countries, Baltic states, and Romania, Bulgaria, with a new content, new initiative. So I believe that this meeting will be a good start to cooperate not only between the bureaucrats or officials, but also between the think tanks and NGOs between Romania and Poland. So I believe that this meeting will be fruitful, and we will have some fruits of this meeting in terms of policy paper that I believe that will grasp the ideas that we will mention during the seminar. Thank you. Thank you very much, Martin. Thank you very much. And I dare to say it's not only a good start, it's a continuation of very good relations which have already been established. Thank you very much, and we are waiting for your intervention in the first panel. Thank you. Excelența asta vorbea despre limitele limbajului diplomatic și poziției pe care ți-o impune până la urmă, știu eu, instituția pe care o reprezinți. Dacă mă îndrept către doamna Daniela Băzăvan și mulțumesc foarte mult că reprezintă aici și Ministerul Afacerilor Externe, nu putem aștepta decât un punct de vedere diplomatic. Și îl așteptăm și vă mulțumim foarte mult că sunteți alături de noi. Mulțumesc foarte mult. Distinsă audiență. În primul rând aș dori să mulțumesc conducerii Institutului European din România, precum și Diadelul Institut Polonia, pentru excelenta inițiativă a organizării acestui eveniment, cu o temă extrem de generoasă, cooperarea româno-polonă și valoarea adăugată acesteia pentru Europa Centrală și de Est. Desfășurarea acestui seminar, la scurt timp după un alt eveniment organizat de Institutul European Român, la care am avut plăcerea să iau parte, consacrat consolidării parteneriatului strategic româno-polon, reflectă, după părerea mea, atât interesul din ce în ce mai mare pe care cercurile academice din Polonia și România îl manifestă față de relațiile dintre cele două țări, cât și însuși caracterul special al relațiilor româno-polone, bazate pe o viziune comună asupra problemelor cu care se confruntă zona noastră de apartenență și a căilor de soluționare a lor. Încercând să fac o succintă caracterizare a acestei relații, a spune că Polonia este astăzi un partener major al României în cadrul Uniunii Europene și NATO, cu care împărtășim poziții similare sau identice pe o multitudine de dosare. Din punct de vedere politic, economic și strategic, relațiile noastre bilaterale se află în prezent într-un moment de vârf al evoluției lor. Un element catalizator în această evoluție reprezintă și noile provocări din vecinătatea noastră estică, ce fac din România și Polonia parteneri cruciali în consolidarea securității regionale și euroatlantice, în condițiile în care avem percepții similare asupra riscurilor și amenințărilor din regiune.
necesitatea unor coordonări întărite între România și Polonia în regiunea Europei Centrale și de Est, precum și la nivel european și euroatlantic. Mă voi referi apoi la câteva dintre multiplele puncte de convergență ale pozițiilor României și Poloniei, pe care se susține cooperarea noastră și, în final, la unele repere importante ale cooperării româno-polone în perioada următoare, rezultate în urma contactelor politico-diplomatice recente la nivel înalt. În ceea ce privește argumentele pentru o cooperare consolidată între România și Polonia, aș menționa în primul rând potențialul celor două state de a se manifesta proactiv în plan regional și în interiorul comunității euroatlantice, apoi statutul pe care România și Polonia și l-au construit de actori credibili în interiorul UE, cât și al Alianței Nord-Atlantice și, nu în ultimul rând, responsabilitatea comună pe care cele două țări și l-au asumat explicit privind securitatea și prosperitatea în spațiul lor de apartenență geopolitică. O constatare care se impune este că parteneriatul strategic dintre România și Polonia joacă astăzi un rol esențial în potențarea capacității celor două țări de a proiecta o viziune cu greutate la nivel regional, aliat și european. În acest context, cooperarea politico-militară, în speță dialogul strategic la nivelul Ministerelor de Externe și Apărării, capătă o relevanță sporită pentru promovarea pozițiilor noastre pe teme de securitate în regiunea noastră de apartenență și la nivelul comunității euroatlantice. Temele și obiectivele de interes major în actualul context regional, asupra cărora România și Polonia au viziuni și abordări convergente, sunt multiple. Înainte de toate, suntem promotori active ai unității și solidarității în cadrul UE și NATO, precum și ai necesității unei legături transatlantice puternice care să ne permite contracararea oricăror tentative de retrasare prin forță a granițelor europene. Astfel, pe linia deciziilor adoptate de summitul Alianței de la Newport din 2014, dar și în perspectiva summitului de la Varșovia din 2016, România și Polonia se pronunță cu cea mai mare fermitate pentru consolidarea flancului estic al Alianței și asigurarea unei prezențe aliate permanente și credibile în zonă, inclusiv pe teritoriile lor naționale. Atât pentru România cât și pentru Polonia, dezvoltarea relațiilor strategice cu SUA reprezintă o orientare de politică externă de cea mai mare însemnătate. Pe acest fond, considerăm că țările noastre se află în cea mai bună poziție pentru a susține și promova un angajament american substanțial și multidimensional în zona central și este europeană. Tot în virtutea poziției lor la granița de răsărit a spațiului euroatlantic, România și Polonia sunt ferme susținătoare ale parteneriatului estic, ale menținerii substanței acestui proces, ale unei oferte atractive a Uniunii pentru țările partenere semnatare ale acordului de asociere, în speță Republica Moldova, Ucraina și Georgia, și ale acordării unei perspective europene clare a acestor țări. În acest context, România și Polonia sunt direct interesate și cooperează îndeaproape pentru asigurarea succesului summitului PAE de la Riga și conturarea cu acest prilej a unui proiect ambițios și vizionar destinat statelor partenere din vecinătatea estică. Ca parte a viziunii comune a României și Poloniei față de zonele de proximitate, este important de subliniat faptul că am fost și rămânem promotor activ nu numai necesității ca Uniunea Europeană să-și continue extinderea, dar și a politicii ușilor deschise a NATO, desigur fără grăbirea artificială a unor procese și fără compromisuri legate de îndeplinirea criteriilor de aderare. Țările noastre au puncte de vedere similare în ce privește necesitatea consolidării parteneriatelor UE și NATO cu toți vecinii și a asistării lor în eforturile pe care le întreprind în planul asigurării stabilității, democrației și bunăstării. În plan european avem o strânsă conlucrare cu partea polonă și ne susținem reciproc pentru îndeplinirea unor obiective cheie comune, cu relevanță aparte și pentru celelalte țări UE din Europa Centrală și de Est, între care asigurarea respectării depline a libertății de mișcare a persoanelor, inclusiv a forței de muncă, în spațiul Uniunii Europene, promovarea Uniunii Energetice Europene, completarea spațiului Schengen și întărirea securității la frontierele Uniunii Europene, utilizarea eficientă a fondurilor europene și asigurarea coeziunii, menținerea angajamentului european pentru o politică agricolă comună solidă și adecvat finanțată, adaptarea strategiei europene de securitate la provocările actuale. În ceea ce privește participarea României în cadrul unor formate de cooperare din regiunea Europei Centrale și de Est, din care Polonia face parte,
Aș menționa în mod special cooperarea în cadrul Visegrad Plus. România furnizează valoare adăugată dialogului în acest format din punct de vedere strategic, politic și economic, atât în contextul evoluțiilor din vecinătatea estică, cât și prin prisma cooperării în sectoare cu implicații semnificative la scară regională, precum securitatea energetică, dezvoltarea regională, infrastructura de transport, mediul înconjurător, agricultura, etc. Chiar în aceste zile, Ministrul Afacerilor Externe participă la Bratislava la reuniunea ministerială V4+, privind parteneriatul estic la nivel de miniștri ai afacerilor externe. Referindu-mă în fine la agenda diplomatică româno-polonă în ultima perioadă, ea a fost, după cum se știe, extrem de intensă și fructuoasă, marcată de vizita la Varsovia a președintelui României în martie și la scurt timp după aceea de cea a ministrului afacerilor externe Bogdan Aurescu la 29 aprilie. În lumina rezultatelor discuțiilor purtate cu aceste ocazii, constatăm că relațiile dintre România și Polonia au intrat într-o etapă nouă, aceea a construcției strategice, și că există premise solide pentru construirea unui nucleu româno-polon de inițiativă în măsură să contribuie la dezvoltarea unei voci coerente a Europei Centrale în context european și euroatlantic, pornind în primul rând de la interesul major al ambelor state față de vecinătatea estică. În această perspectivă se înscrie propunerea României privind organizarea la București în toamna acestui an a summitului statelor membre NATO și UE aflate la frontiera estică, pe linia procesului lansat la Varsovia anul trecut, eveniment care, în opinia noastră, va fi în măsură să consacre România și Polonia drept piloni de referință și principali factori de coagulare a flancului estic în vederea contracarării riscurilor de securitate din regiune. Iată câteva coordonate, cred eu, esențiale, pe care se înscrie cooperarea actuală între România și Polonia și care transformă cele două țări în contextul schimbării paradigmei de securitate la frontiera estică a UE și NATO, în actori cheie pentru consolidarea securității Europei Centrale și de Est, precum și a spațiului euroatlantic. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă mulțumesc și eu foarte mult, doamna director, extrem de consistentă și de cuprinzătoare. Intervenția dumneavoastră cred că a fost extrem de binevenită această trecere în revistă a domeniilor comune de interes, atât vis-a-vis de politici interne ale UE, agenda digitală, Uniunea Energetică, absorpție de fonduri, politică externă, parteneriat estic, politică de vecinătate, deci atât dosare, puncte comune în cadrul Uniunii Europene, cât și în cadrul NATO. Mulțumesc chiar foarte mult și ne bucurăm că ați fost astăzi alături de noi. Pomenați la început de faptul că dezbaterea de astăzi vine în mod fericit după o altă dezbatere pe care am organizat-o în luna aprilie. A fost o dezbatere la care parte din cei care sunt astăzi aici la masă au participat. Ambasadorul Știger a participat. Doamna Vârgăoanu a fost, în calitate de prorector al SNSPA, a fost unul din coorganizatori. Doamna profesor Vârgăoanu este și, să spunem, o voce avizată a spațiului academic, are mai puțin constrângeri diplomatice și de altă natură, este și un bun cunoscător al domeniului, drept care o invit să ia cuvântul. Vă rog. Doamna director general, excelența voastră, domnule ambasador, domnul director, stimați invitați. Într-adevăr, doamna Adriana m-a simțit că nu voi avea o prezentare într-un limbaj foarte diplomatic, în sensul că voi încerca să pun câteva accente speciale și al doilea lucru voi face referire foarte mult la acea conferință pe care am găsit-o la conferința. Permiteți-mi să încep cu istorial. Acum o săptămână am participat la un eveniment, erau 4 vorbitori, primii 3 au spus același lucru, al 4-lea săracul s-a săturat și a zis că, domnule, din motiv că împărtășim aceleași valori, vă voi povesti ceva personal. Din fericire, nu mă ductez deloc discursul de dinainte și voi accentua câteva lucruri, astfel încât acest panel introductiv să fie un bun început pentru întreaga dezbatere de astăzi. Aș începe prin a sublinia faptul că, după părerea mea, criza euro a împărțit Uniunea Europeană în două categorii, în mai multe categorii, dar eu m-aș referi acum la dicotomia între câștigători, respectiv pierzători ai crizei. Winners and losers.
Evident că această dihotomie conferă statelor din prima categorie, categoria câștigătorilor, o aură de prestigiu cert, din cauza că au reușit să treacă cu bine prin criză. Exemplul evident care ne vine tuturor în minte este Germania, faptul că este una dintre câștigătoarele crizei, dar aici aș face și precizarea că succesul unanim recunoscut al Germaniei inspiră și respect și teamă. Se vorbește despre reapariția unui colos important, colosul cu picioare de lung în mijlocul Europei. Unii vorbesc despre reapariția chestiunii germane, despre poziția de semi-hegemon a Germaniei, despre faptul că Germania a construit un imperiu accidental, Empire by accident. Deci este încă o dată un exemplu de succes care inspiră fără îndoială atât respect, dar și un tip de reticență. Mai există un exemplu de prestigiu asociat ieșirii cu bine din criză și foarte important, acest exemplu nu este deloc contestat. Este evident vorba despre exemplul Poloniei, pe lângă faptul că nu este vorba despre un exemplu care să inspire teamă, este și un exemplu care este, după părerea mult mai relevant pentru o țară precum România, deoarece între România și Polonia, așa cum a subliniat și doamna director general, există multe similitudini în ceea ce privește mărima geografică, în ceea ce privește populația, în ceea ce privește poziția geografică, experiențele istorice și alte lucruri. Din acest motiv voi spune câteva lucruri despre acest exemplu de succes al Poloniei. Așa cum am spus și în alte rânduri, Polonia a fost singura țară din Uniunea Europeană care nu a avut recesiune. Nu s-a confruntat cu o criză bancară, nu s-a confruntat cu o criză financiară, nu s-a confruntat cu ieșirea accelerativă de capital, cu capital flight. A reușit în această perioadă să-și sporească exporturile, printre altele și datorită faptului că nu și-a distrus capacitatea industrială, ci doar a modernizat-o și a pus-o la lucru în concordanță cu noile cerințe ale pieței europene și ale pieței globale. Nu a recurs la măsuri de austeritate și a menținut un nivel constant al investițiilor publice și printr-o utilizare inteligentă a fondurilor europene. Datele vorbesc de la sine și datele au fost prezentate chiar de domnia sa, domnul ambasador, în acea conferință organizată acum un an de zile. PIB-ul nominal a crescut de la $5.976 per capita în 1990 la $23.276 per capita în 2013. Raportat la media europeană, PIB-ul polonez, la paritatea puterii de cumpărare, a crescut de la 51% în 2004 la 70% în 2014 și, așa cum a spus domnul ambasador, aceasta este cea mai spectaculoasă revenire, chiar mai spectaculoasă decât revenirea Japoniei după cel de-al doilea război mondial. Recent am citit o estimare a unui expert polonez, estimare găzduită pe platforma CaleaEuropeana.ro, care spunea că Polonia ar fi avut un succes chiar mai mare dacă nu ar fi existat acea perioadă confuză de la începutul anilor 1990, când Polonia, la fel ca România, s-a confruntat cu terapia de șoc, ceea ce expertul polonez nu numea shock therapy, ci shock without therapy. Este o exprimare care mie mi-a plăcut în mod deosebit. Economia poloneză a devenit cea mai mare din Europa Centrală și de Est, tema dezbaterii de astăzi, și a șasea la nivelul Uniunii Europene. Apropo de Germania, am vorbit despre Germania, Polonia a mers pe urmele Germaniei și a devenit pentru Germania un gen de noua EDG, o țară în care Germania a investit în primul rând încredere. Din acest motiv, de exemplu, Soros, în ultima sa carte, Tragedia Uniunii Europene, spune că Polonia este sora mai mică a Germaniei. Și există experți care spun că celebrul binom Mercosi, care a devenit Mercoland, acum ar putea fi denumit binomul Tussel. O combinație între Donald Trump și Angela Merkel. Cert este că Germania și Polonia sunt în acest moment hub-ul de export și de creștere al Uniunii Europene. M-am întrebat și mă întreb de mult timp care este succesul, care este explicația pentru acest exemplu absolut spectaculos. Așa cum spunea domnul ambasador, o revenire mai spectaculoasă chiar decât a Japoniei după cel de-al doilea război mondial. Evident, este o poveste lungă, nu cred că avem de-a face cu o rețetă simplă, avem niște ingrediente, le punem și noi aici și vom obține același rezultat.
Dar cred că acest succes poate fi explicat simplu, pe înțeles, prin câteva elemente. Viziune, ambiție, pragmatism, este un cuvânt pe care chiar ambasadorul în discursul de astăzi l-a rostit, un leadership politic atașat idei de dezvoltare, indiferent de cine ar ocupa această poziție de leadership, și o administrație publică foarte bine pregătită. Cred că toate aceste elemente au creat un climat propice dezvoltării, un public mood, în virtutea căruia fiecare polonez, fie că este vorba despre omul obișnuit, fie că este vorba despre lider, simt că pot contribui la dezvoltarea Poloniei. Părerea mea este că de la elite până la cetățeanul obișnuit, polonezii par să fie conectați la efortul încordat de ridicarea țărilor și par să spună întregii Europe și mai ales Europei Centrale de Est, Europei Centrale și de Est, că da, se poate, da, putem. De altfel, acesta a fost și titlul raportului pe care l-au făcut polonezii în momentul în care au sărbătorit 10 ani, din momentul în care au devenit membri ai Uniunii Europene. Yes, we could. Aș încheia cu două idei și aici, într-adevăr, limbajul diplomatic va dispărea și aș vrea să fiu foarte bine înțeleasă. În discursul public din România s-a instalat așa un nou clișeu. Îi lăudăm pe polonezi și noi ne lamentăm că nu putem. Și n-aș vrea să încetăm să-i lăudăm pe polonezi și să merităm la această experiență asta, fără doar și poate. Dar eu aș vrea să încetăm să ne mai lamentăm că polonezii pot și noi nu putem. Și deci, încă o dată, cred că ar trebui să încetăm cu această lamentație, să studiem foarte atent experiența poloneză, să vedem ce anume este relevant din această experiență și să începem să acționăm și poate în 2017, în momentul în care și noi vom sărbători 10 ani, din momentul în care am devenit membri ai Uniunii Europene, să putem spune, da, putem sau măcar suntem pe calea cea bună. A doua idee, s-a vorbit aici foarte mult despre securitate, despre strategie, despre provocările geopolitice. Eu cred că cea mai bună, cea mai puternică pavăză de securitate este dezvoltarea, este chiar prosperitatea. Deci nu cred că există o pavăză mai puternică de securitate în absența dezvoltării și a prosperității. Apropo de îndemnul colegului nostru polonez, Marcin, nu îndrăznesc să numesc, să spun numele de familie, dumnealui vorbea despre faptul că acest parteneriat strategic dintre România și Polonia ar trebui umplut cu conținut. Eu cred că acest conținut ar trebui să fie cât mai mult acaparat de eforturile de cooperare în zona dezvoltării. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc foarte mult doamnei profesoare Bărgăoană, care a avut nu doar un cuvânt introductiv, ci o adevărată intervenție, s-a transformat într-unul din speakerii panelului nostru. De fapt, fiecare intervenție a fost extrem de consistentă. Noi am trecut dincolo de niște cuvinte de bun venit și de urări de succes la a transmite niște mesaje extrem de pline de conținut. Mi-a plăcut foarte mult rețeta de succes identificată pentru evoluția fantastică a Poloniei, viziune, ambiție, pragmatism, leadership și administrație publică bine pregătită. Bun, nu mă lamentez deloc, pentru că nici eu nu sunt de părere că trebuie să facem asta, dar putem să le luăm pe rând și să vedem cum stau în cazul modelului românesc. Am ajuns, și mulțumim încă o dată foarte mult, am ajuns deci la finele acestui prim panel. Aici în agenda scria discursuri introductive, după cum constatați, au fost mult mai mult. Vreau înainte să mulțumesc încă o dată paneliștilor, să anunț că vom avea o zi plină de conținut, după cum ați constatat din aceste prime intervenții. Că mulțumesc celor speakerilor care au confirmat ce sunt alături de noi, domnului ambasador Sergiu Cerac, domnului director Institut Diplomatic Român Dan Petre, domnului președinte al Fundației Oris Liviu Mureșan, doamnei Simona Soare, cercetător la ISPAIN, care fac parte din panelul și mulțumesc în mod deosebit lui Dan Cărbuna
petiționarul a acceptat să fie moderator și trebuie să mai îi mulțumesc și pentru faptul că a fost de acord să transmită live dezbaterea noastră. Deci e bine să-și anunțăm lucrul ăsta și să-i mulțumim încă o dată că este alături de noi. Și veți avea și un panel 2, cel puțin la fel de interesant. Nu facem evaluări cantitative. Ambele paneluri sunt extrem de reușite ca structură. Artur Bolek, e ușor de asta dată să-i pronunțăm numele, prietenul nostru din Polonia, Universitatea din Cracovia, Agnes Nicolescu, Institutul Aspen, domnul profesor Silviu Neguț, care este vicepreședinte al Fundației Universitare a Mării Negre, Șerban Cioculescu, cercetător ISPAIM și, last but not least, undeva în spatele sării, domnul profesor Arman Boșu, Facultatea de Științe Politice, Universitatea din București. Panelul 2 va fi moderat de Balázs Barabás, avem alături de noi deci postul Digi 24. Îi mulțumim și lui Balázs, dacă e cumva în sală, e bine ascuns, că nu văd, dar sper că va fi. Deci vom avea o zi extrem de densă. Mulțumesc tuturor celor care sunt astăzi alături de noi și mă bucur că sala se dovedește neîncăpătoare. Mă bucur. Mulțumesc foarte mult și paneliștilor și facem acum o foarte, foarte scurtă pauză pentru schimbarea